MVP! MVP-ul meciului! Știi pe Adi ăla mai barbă așa? Mai matur? Nu mă, de la noi de la echipă. Era unul la mine basket o bate. Asta, MVP-ul. Și o să mai poți să ai MTV și ai cântat? Da, voi la echipă? O seamă cu tine? Da. Era acum la mini-basket, era un monstru din asta, pe lângă noi era făcutare, avea barbă atunci. Când acum 5 ani, îți dai seama, 5-6 ani. Și acum el a rămas un pitic din asta, pătățul. Serios? E cel mai mic. Mai negros? Da, și musculos. Da. Andrei Sebi ce a spus? Sebi n-a răspuns. Sebi nu vine. De ce? Sebi, uite, nu? Da, da. Flying Flyer. Flyer. Flying Flyer. Flyer. Ești mare. Oh. Lucky number 7. Oh, ce fantezii bagă oamenii. Panama. Am avut până la urmă unde, căuțat pe afară din spate. Să joc bine. Să fiu titular. Stai că își aleg